Nice to see you again. So until just a few minutes ago, I didn't know what I was going to talk about today. And I now know that I just trust what's coming up in the moment. And we were sitting at the table over there and talking about politics. And saying that, nearly everything doesn't work anymore the way it used to before in the world. And so I said a few things, how the new world is going to be, and then it suddenly came, oh, we have a subject. Am vorbit puțin despre lumea nouă și uite că avem deja un subiect. So it is really everything is changing. Totul se schimbă. Nothing is like before anymore. Nimic nu mai este ca înainte. Nowhere. Nicăieri. Politics doesn't work anymore. Economics doesn't work anymore. Politica nu mai funcționează, economia nu mai funcționează. Schools are not made for the children of today. They get bored. Școlile nu mai sunt făcute pentru copii de astăzi, se plictisesc acolo. And all the old systems are breaking down. Toate sistemele vechi se distrugează. And this is a very good sign because something new is coming in. Este un moment minunat pentru că ceva nou vine. And it is a whole new system. Este un sistem cu totul nou. Like yesterday, Elitom was saying, he was talking about the golden age. So what is this golden age? Cineva ieri vorbea despre epoca de aur. Și ce este această epocă de aur? It is something we can all participate in. Putem participa cu toții la asta. And every one of us is necessary. Și este nevoie de fiecare dintre noi. We have to become more active also outside. Trebuie să devenim mai activi și în exterior. And also I'm traveling the world all the time. Și să călătorim prin lume. And I can see all those wonderful things that are already happening everywhere. Călătorind prin lume, observ toate aceste lucruri minunate care se întâmplă. There are already some wonderful schools, new schools for the new children. Sunt niște școli extraordinare pentru noua generație de copii. In business, you get all these start-ups that young people create, and also corporations. În ceea ce privește afacerile, sunt aceste start-up-uri la care se înscriu tinerii și business-urile și noi. And in these corporations, the bosses step down. Și în corporații, șeful practic nu mai este în frunte, ci coboară în rândul angajaților. And is not the highest person of the whole system and getting the highest salary. Și nu mai este considerată cea mai importantă persoană în funcție și nu mai ia salariul cel mai mare. But they are all getting the same salary. Cu toții primesc același salariu. And everyone is doing what they can do best. Toată lumea face lucrul pe care îl fac cel mai bine. Isn't that amazing? Nu este uimitor. And it seems only logical, doesn't it? Și pare pur și simplu logic, nu-i așa? And why there should be only one person on the top who decides about everything? De ce ar trebui să fie o singură persoană în frunte care să decide absolut totul? With so many people working in the system. Sunt atât de mulți oameni care lucrează în acest sistem. And so everybody can offer their own skills. Pur și simplu fiecare își poate oferi priceperea lui cea mai bună. And also when we look at politics, Uităm la politică. they only talk about security. Nu vorbesc decât despre securitate. And there is no security except within. Și nu există nicio securitate. Because if anybody wants to explode a bomb, he will always find a way to do that. Pentru că dacă cineva vrea să explodeze o bombă, pur și simplu va găsi modalitatea prin care va face asta. And at the beginning, when we had politics, it was for the highest best of all.
La început, când aveam politica, era pentru binele tuturor. And today it's much more, how can I shine the best? I am the best. Și acum este vorba despre cum pot eu să strălucesc cel mai bine. Eu sunt cel mai grozav. And also, everyone wants to prove how good they are, Toată lumea vrea să arate cât de grozav este. instead of thinking of the common good. În loc să se gândească la binele comun. And the money is in the hands of 1% of the population. Banii sunt în mâinile unui foarte restrâns de oameni. And all the rest, it's just distributed very unevenly. Iar banii ceilalți, foarte puțini, sunt distribuiți la ceilalți. And so they will be surprised when suddenly there is no money anymore. Și vor fi pur și simplu surprinși și atunci când nu vor mai exista bani deloc. So it's all evening, it's all balancing out. Pur și simplu totul dispare, se distrează. There's not going to be any hierarchy anymore. Nu va mai exista nicio ierarhie. But every one of us is called to take on our roles. Dar fiecare dintre noi este chemat să preia fiecare câte un rol. And to find what is our real gift to the world. Și să găsească înăuntru lui care este adevăratul dar pe care să-l utilizeze în acest scop. And nobody can decide about that except ourselves. Și nimeni nu poate decide asta în afară de noi. So the best way to find it is to go inside to our divine master, Și cel mai bun lucru este să mergem înăuntru nostru și să găsim acest maestru divin. who we are, each of us, ourselves, Cine suntem noi, de fapt. and find what it is what we can contribute to the whole. Și să găsim acel ceva cu care noi putem să contribuim. And that is to the highest best of all. Este pentru interesul cel mai înalt pentru noi. And in the schools also, children need to learn about life, În școli copiii trebuie să învețe despre viață. not so much about the history and about all the big science and whatever they think, Trebuie să înveți atât de mult despre istorie și despre lucruri atât de fixe. and also the children know very well what they want to learn. Copiii știu foarte bine ce vor să învețe. We only have to offer them a whole variety of things, Pur și simplu trebuie să le oferim acea varietate de lucruri. and they can take their pick what they want to do. Și pur și simplu ei pot să aleagă ceea ce vor ei să facă. And they will not get bored Și nu se vor plictisi, because they can really contribute and find their own path. pentru că pot contribui și își pot alege singur calea. So, and all this is already happening. Toate astea despre care vă povestesc se întâmplă deja And there's millions of us who are working for this. și sunt milioane dintre noi care vor lucra la asta. But nobody knows the exact number because there are no statistics about it. Dar nu știm exact numărul pentru că nu există statistici făcute în direcția asta. Nobody knows about that Nimeni nu cunoaște asta because we are not in the media. pentru că nu suntem în media. And the media think, oh, there must be just these some crazy people having some crazy ideas. Iar media crede că sunt doar niște oameni nebuni, cu idei nebunești And there's not many of them, și nu sunt atât de mulți la număr. So we don't need to worry about them. Și pur și simplu nu trebuie să ne îngrijorăm în privința lor. We will find our way back to the normal system like it was always before. Vom găsi noi întoarcerea către sistemul ăsta tradițional, așa cum am mai făcut-o până acum. And they will be very surprised Și vor fi foarte surprinși when they notice that their system doesn't work anymore când vor vedea că sistemul lor de fapt nu mai funcționează. because it's not supported by the universe. Pentru că nu mai este
susținut de către univers. The universe has quite different plans, Universul are de fapt alte planuri and it's there to help us. și astfel încât ne va ajuta. And it's really up to us to ask the universe for help, Depinde doar de noi să cerem ajutorul universului. to show us what we can do, Să ne arate ceea ce trebuie să facem. and for us to know what our talents are, what we can really do well. Pentru a descoperi în noi talentul, să descoperim ce facem noi cel mai bine. And how we can contribute to the whole. Și cum putem contribui la acest întreg. And, and also in the future, we will all be breatharians or living on prana or however we call that. În viitor vom fi cu toții breatharianiști, ne vom hrăni cu prana, Because the history of humanity is one that shows what has happened so far. pentru că istoria umanității ne arată deja ce s-a întâmplat până în prezent. We all came from the stars, Cu toții am venit din stele and we were in a much more etheric state than now. și eram într-o stare mult eterică față de acum. And the experiment on our planet was Și experimentul de pe planetă era to get into matter, să ajungem în materie, to really experience matter. să experimentăm materia, What is matter, ce înseamnă materie and how do we deal with it? și cum how do we deal? Cum relaționăm How cu do ea? we manage it? Da, cum relaționăm? And so we had to learn about all these dark sides also, A trebuit să învățăm și partea mai puțin plăcută a lucrurilor, partea mai întunecată a lucrurilor and really had to go into the wars and all the development that has been here before. și a trebuit să trecem și prin război și din tot felul de dezvoltări și mai puțin bune. So it was all for a reason. It was all to make us grow. Totul a fost cu un motiv, totul a fost să ne facă să creștem. We really needed to know what it is like to be at war and to have peace. Pur și simplu trebuia să știm și ce înseamnă războiul și ce înseamnă pacea. And it was a big experimentation. Everything was experimentation. Și totul a însemnat a experimenta. And there were cultures that were doing a lot of good. Și au fost civilizații care au făcut foarte mult bine. And then in the end, some of them, they suddenly got into their head and wanted to decide about things. Și unele dintre ele, la un moment dat, au simțit că trebuie să acționeze în anumite lucruri And they discovered the ego și au descoperit astfel ego-ul and how they could serve themselves și cum să se slujească pe ei înșiși, instead of working for the common good. în loc să lucreze pentru bunul comun. And then money came up, După care au venit banii and also we needed to experience what money can do. și bineînțeles că a trebuit să experimentăm și ce pot face banii. And then there were these people who were making big money, După care au existat acești oameni care fac foarte mulți bani and the others who were getting poorer and poorer because nobody took care of them. și oameni care au devenit din ce în ce mai săraci pentru că nimeni nu-i păsa de ei. And so it has been really interesting. Și a fost foarte interesant. It's even nice to get the reaction from the universe, you know. Să primim reacția universului. It's talking with us too. El vorbește cu noi. So we have really tried all sides of life, Pur și simplu am încercat toate aspectele vieții. up to the extremes of everything, Am ajuns să experimentăm absolut orice. because we needed to learn. Pentru că trebuia să învățăm. And now this part is finished, more or less. Iar acum această eră pur și simplu
dispare. And we are slowly getting out of this sickness of matter. Și acum pur și simplu plecăm din această boală a materiei. And going to the other side again. Mergem din nou pe cealaltă parte. And we are becoming more etheric. Și devenim din ce în ce mai eterici. And those of us who are already living on prana, we can already show you what it's going to be like. Și cei care se hrănesc deja cu prana, putem să vă arătăm despre ce va fi vorba, despre cum va arăta asta. And it's also about consciousness, Este vorba despre conștiință, because we need to realize pentru că trebuie să realizăm what is consciousness and what it does for us. ce înseamnă conștiința și ce face pentru noi. It is, it is thinking for the good of all, Înseamnă să gândești pentru binele tuturor and working together, și lucrând împreună, except instead of finding this egoistic desire of dominating the world. față de a fi dominați de acest ego și a dori să fim deasupra tuturor. And not worrying about those who have less. Și să nu ne îngrijorăm să nu ne pese față de cei care au atât de puțin. So now it is really all about working together. Astăzi înseamnă să lucrăm, să conlucrăm cu toți împreună, Helping each other să ne ajutăm and helping the world și să ajutăm lumea and working together with everything. și să lucrăm împreună în ceea ce privește orice. Seeing the nature, Să vedem natura, seeing that it's all connected. să vedem că totul este conectat, Working with the beings in nature. să lucrăm cu ființele din natură. Because, in these forests and whatever, everywhere in nature, there are spirits and we can communicate with them. Pentru că în pădure și în natură sunt spirite cu care noi putem comunica. And it's also, it's not only the plants, it is the animals, it's everything. It's all together. Nu este vorba doar de plante sau despre animale, pur și simplu este vorba despre tot împreună. And everything is connected. Și totul este conectat. And we are connected to everything from one end to the universe to the other one. Noi suntem conectați de la un capăt al universului la celălalt. And there's no more separation. Și nu mai există separare. This is the unity, Asta înseamnă unitate. the unity consciousness. Unitatea conștiinței. And it's already happening all over the world. Și se întâmplă deja peste tot în lume. And in this context, I would like to talk about the vision that came to Jasmuhin when we were in Tibet last year. În acest context aș vrea să vorbesc despre viziunea lui Jasmuhin când eram împreună în Tibet. She asked me to, we were meeting up in China, Ne-am întâlnit în China and she said, I've also been called to go to Tibet. I don't know yet why, mi-a spus că a fost chemată să meargă în Tibet, dar încă nu știu de ce. but I need to go. Would you come with me? Dar aș vrea neapărat să merg, ai vrea să vii cu mine. So I said, yes, I will come. Și am spus da, voi veni. And so some people who were in the workshop in China also came with us. Câțiva oameni care erau împreună cu noi la workshop au venit cu noi. And already on the way from the airport, on the bus, taking us from the airport into town, Și când eram în autobuzul care ne-a luat de la aeroport să ne ducă în oraș, I could feel a fantastic and enormous energy. And it came to Jasmuhin, am simțit această energie foarte puternică care a venit către Jasmuhin. and she is much more sensitive than I am. Și ea este și mai sensibilă decât sunt eu. She gets communications from other worlds and from other beings. Ea primește mesaje din tot universul și de la alte ființe. And she got this picture
și a văzut această imagine. She saw an enormous prayer mill, like the Tibetans have. Do you remember this? The one they turn around all the time. They walk with it wherever they go. And she saw an enormous one. And it was turning, like the wheel. And it was turning, and she saw what went into it. A avut această viziune cu cu o morișcă, da, sunt moriștele acelea utilizate. Poftim? Morișcă de rugăciune tibetană. Da, exact, morișca de rugăciune tibetană care se învârtea și se învârtea și iar se învârtea. And it was all the wisdom from Tibet. Și asta era conținut toată înțelepciunea din Tibet. But not only that, dar nu doar asta. It was the wisdom of all religions, Era înțelepciunea tuturor religiilor, of all philosophies, a tuturor filozofiilor, of anything that was all, containing everything with respect to humanity. Conține absolut orice cu privire la respectul față de umanitate, including the unity consciousness. inclusiv această unitate a conștiinței. And it was all mixed together in this turning thing. Și totul era mixat în această morișcă gigantică. And so this is what it is. This unity consciousness is already existing in this form. Unitatea conștiinței deja există sub această formă. And it's also, when Jesus did his teaching, he said, please don't make a dogma out of my teaching. Când Iisus a predicat, i-a rugat pe oameni să nu răstălmăcească. And that was the first thing they did when he wasn't there anymore. Și oamenii exact asta au făcut, au răstălmăcit cuvintele când el nu a mai existat acolo. And it's the same in all religions. Este valabil în absolut toate religiile. They made an institution out of it so that they could dominate humanity. Transformă religia într-o instituție pentru a putea domina oamenii. And get the money out of it. Și să scoată bani cu această ocazie. Become rich and show that they were the only religion that was the best one. Să devină bogați și să arate tuturor că ei sunt singura religie adevărată din câte există. So this does not work anymore. Asta nu mai funcționează. And it's very good. Și e foarte bine. Because now it's a completely new time. Pentru că acum este un timp total nou. Things are going to happen that have never happened before. Lucruri care nu s-au mai întâmplat se vor întâmpla. Because before there was always some tradition, oh yes, I know, oh yes, we can continue like that, and there's something to learn or not. Pentru că înainte existau toate aceste tradiții și din care puteam învăța o parte, pe alta nu. And certain things were repeating themselves. Și multe dintre aceste lucruri se tot repetau. But now it is not that way anymore. Dar acum lucrurile nu se mai întâmplă în acest mod. And we can also see it in nature, in the climate. Putem vedea asta și în natură, în climat. Nothing is like before anymore. Nimic nu mai este cum a fost. We have had this hot summer all over Europe. Am avut această vară toridă în toată Europa. Which has never happened before. Care nu s-a mai întâmplat până acum. I come from northern Germany and we have never had such a hot summer before. Eu vin din nordul Germaniei și nu am mai avut niciodată o asemenea vară toridă. And also in Belgium where I now live, it was the same. We always had a lot of rain in the summer and so on. And this year it's just been hot all the time. În Belgia avem de obicei un climat ploios, dar în această vară pur și simplu a fost cald, foarte, foarte mult. And suddenly they get snow where there was never snow before. Și unii au parte de zăpadă acolo unde nu ninge niciodată. Like I went to Capri, for example, and they said they had had snow in the winter, which had never happened before. And he showed me the picture, the taxi driver.
Sahara, știu, în Sahara. Yeah, in Sahara also, yes. Da, sunt locuri, cum e Sahara, Capri, dacă am înțeles. Capri, da. Yeah. So it's really amazing what's going on. Pur și simplu este uimitor ceea ce se întâmplă. And yet, you would say a majority of people don't know about it yet. Majoritatea oamenilor nu cunosc aceste lucruri deocamdată. But it's not really the majority because, in fact, those who still follow the ordinary media, it's only 5% of the whole of humanity. Da, nu este chiar majoritatea, pentru că doar 5% din totalul populației mai urmărește media. Înțeles. Because if you ask everybody, do you want war or peace? Dacă întrebi pe toți dacă vor pace sau război, 95% of the population will say they want peace. 95% din populație vor spune că vor pace. So everybody really is waiting for a new world. De fapt, toată lumea așteaptă această nouă lume. But the public media, they just go on like they always did. Dar media pur și simplu face același lucru pe care l-a făcut întotdeauna. Reporting only the things that are sensational and that are not good. Vorbește doar despre lucrurile senzaționale care nu sunt bune. They think we don't want to know about the good things in life. Ei pur și simplu consideră că noi nu vrem să auzim despre aceste lucruri bune. And I sometimes realize people keep telling me things. Have you heard about the last catastrophe and the floods and all the things happening, the fires? Când mă întâlnesc cu unele persoane, încep să spună despre aceste lucruri senzaționale. Ai văzut despre nu știu ce incendiu, despre nu știu ce cutremur, despre ce catastrofă s-a întâmplat acolo. And then I asked, don't you have somebody in your environment who's doing good around you? Și îi întreb, nu ai pe cineva bun, o persoană care face lucruri bune în mediul de unde vii tu? Oh yes. O, ba da. And why don't you tell me about him? Și de ce nu povestești despre el, despre acea persoană? Oh yes, that's a good idea. O, da, asta e o idee bună. Because there's so many people doing good and nobody talks about them. Sunt atât de mulți oameni care fac bine și nimeni nu vorbește despre ei. And nobody's interested in us. Nimeni nu este interesat de noi. And it has also happened to me. I got a television station, RTL, from Belgium, and they came to me, can we interview you? Because we want to make a program about what's new in the world. A venit la mine televiziunea RTL Belgia să mă întrebe dacă pot face un reportaj despre mine ca să vorbesc despre ce este nou în lume. And I thought, well, I know that RTL is not a very serious program. Cunosc că RTL, televiziunea RTL, de fapt nu e o televiziune prea bună. But maybe they will also bring something good. Dar poate că vor aduce ceva bun. And then this journalist came, and she didn't know anything about anything. Și a venit acest reporter și nu cunoștea nimic despre nimic. And she said, "You're not eating? That's strange. I can't relate to that." Și m-a întrebat, și mi-a spus, nu mănânci, eu nu pot să relaționez cu asta, nu pot să înțeleg asta. And she was testing me to say things, about the world and so on that she could agree with. Și pur și simplu vrea să scoată de la mine lucruri cu care ea putea fi de acord, pe care le putea înțelege în totalitate. And finally she said, well, what you say about your theory about the world, can't really go along with it. But when you talk about love, yes, I like it. Și la final mi-a spus că da, sunt multe lucruri pe care nu înțeleg, în schimb pot să relaționez când vorbești despre dragoste, asta înțeleg. And I thought, okay, at least she got that. Și am spus că ok, măcar a înțeles asta. And then she said, we will tell you when the program is being streamed out. Și mi-a spus că o să te anunțăm când emisiunea va apărea pe microecran. And I never heard anything, and I thought, this should be now. Dar nu am mai auzit nimic de atunci. And then a friend called me. She said,
I have seen a preview of a program that RTL is bringing out. Și după care m-am contactat o prietenă și mi-a spus că am văzut un mic preview, un mic rezumat al unei emisiuni care va fi difuzată pe RTL. Avant-premieră, da, avant-premieră. And it's all about sex. And I thought, and so she told me when it was going to be. So I looked at it, and I noticed, and then they had also sent somebody with a covered camera, hidden camera. And they had come to one of my meditations and taken us, but from a different angle, and it looked very funny and strange and not really very serious. Da, în momentul când a văzut emisiunea, a văzut că reporterii veniseră și cu o cameră ascunsă la una dintre orele ei de meditație și unghiul din care totul era surprins făcea ca lucrurile să pară foarte ciudate. And then they talked about all the sects all over the world where they were abusing children and taking money from other people and all that. Și după care au început să vorbească despre sex peste tot în lume, despre trafic, când înțeleg, nu? Despre abuzarea copiilor și... And then finally I let go. I didn't react to it at all. And then several people phoned me and said, I've seen you on television. Yes, I know. Pe care mi-a zis că pur și simplu nu... But that's not what you are doing. Da, și mi-au telefonat multe persoane și mi-au zis că m-au văzut la televizor, dar mi-au zis că ok, dar tu de fapt nu faci toate lucrurile alea. And I said, yes, indeed, they changed everything I said to make it their bias. Da, pur și simplu așa este, ei au schimbat absolut toată informația pe care eu le-am transmis-o. And they said to me, anyway, I didn't believe, what they made of it, and I knew there was something wrong. Ei mi-au spus că da, bineînțeles, nici eu nu am crezut toate acele informații și... And one of my friends said, there were some good things you said, O prietenă mi-a spus aia, dar printre altele ai spus totuși câteva lucruri bune. So I thought finally it has had its own purpose and I've done it and it's not so bad after all. Am gândit că totuși a servit scopului respectiv și nu a fost totul într-atât de rău la final. And since I never take anything serious that somebody says about me, Începând de atunci, pur și simplu nu mai iau nimic în serios despre modul în care sunt judecată sau lumea vorbește despre mine. and I take nothing personally either. Pur și simplu nu mai iau nimic personal. So I didn't care about it. Pur și simplu nu mi-a păsat. Because if you start protesting, you only feed their side. Dacă protestezi, cumva hrănești acele energii. And I didn't want that. So I just let it be. And in fact, not many people saw the program. And so it couldn't do any harm. Da, nu multă lume a văzut acel program, așa că nu a putut face niciun rău nimănui. And those who know my name, they can always go to my blog and see what I'm really doing. So I didn't mind. Iar cei care mi-au văzut numele, pur și simplu pot căuta pe internet și pot găsi acolo informații, mai multe informații. So, but when I travel and see all the wonderful projects that are being done in the world, and also now on Facebook, we find them, and on other media, really, when, how you see these young people who are inventing fantastic things and doing all these start-ups of young people, it's fantastic what they are doing. Când am călătorit peste tot în lume și am văzut atât de multe proiecte minunate, aceste start-up-uri de care vă vorbeam, în care sunt implicați atât de mulți tineri, totul devine minunat. The other day I was going to the supermarket. Într-o zi când mergeam la supermarket, and there's a big hall with other shops going onto it. Genul ăla de magazin mare, care sunt alte magazine. Mall. Mall, da, mall. A mall. A mall, yeah.
And there was a big table with all young people sitting all around it. Era o masă foarte mare în jurul căreia stăteau foarte mulți tineri. And I asked one of these young people, what are you doing here? Și am întrebat pe unul din acești tineri, ce faci tu aici? And he said, we are all young startups and we want to present our projects. Am spus că sunt cu toții tineri antreprenori și vor să-și prezinte proiectul. And so I went around the table and asked every one of them, what are you presenting? Și am făcut în conjurul mesei și am întrebat pe fiecare dintre ei ce fel de proiect au. And it was so nice because they were all having projects about biological cotton or how to make a better world and all about good energies and fantastic projects all over. And it's really so nice to see that and there were always groups of people getting together, groups of young people who are creating that together. And they said, we can give you our website and then you can order if you feel like it and get our products from there. And so they stayed there the whole day. And the next day everybody had gone. But it was beautiful to see all this happening. Toate erau proiecte minunate care implicau cumva latura asta a mediului, latura bună, bumbac organic, afaceri verzi, într-un cuvânt, care protejează mediul. Țin cont de asta. La finalul discuției au făcut schimb de adrese. Da. Și toate astea i s-a părut o zi minunată. And there's also TEDx. Do you know that? TEDx? TEDx. That is really fantastic. So many new projects, and they travel the world and finding out about all the fantastic things happening. And they also come to Brussels regularly once a year and to many other places. They've also been in Findhorn a few times, and they're talking with the people there and bringing to the public whatever they do. And 2 years ago, the Dalai Lama came to Brussels, and he was accompanied by a group of scientists that are doing things, for the betterment of the world also. Acum 2 ani a venit Dalai Lama în Belgia, însoțit de un grup de oameni de știință. And the project is called something like CARE or so. Și cu toții contribuiau la un proiect care se numește Îți pasă. And they are also traveling the world and contacting scientists that have projects for the new world. And so there's so much going on. And when you see how these young people are cleaning the water of plastic and making projects, what they can do with the plastic, it's fantastic what is being developed these days. And the ordinary media don't even write about it. Da, vorbește despre toate proiectele frumoase în desfășurare, despre reciclarea plasticului, despre cum se curăță apele de tot felul de deșeuri, despre idei minunate care contribuie la o lume mai bună. And it's also about, saving the species that are leaving because of the climate change. So many animal species are dying out. And there's Greenpeace and World Wide Fund and so many other organizations taking care of that, to also save these. Da, sunt și proiecte pentru salvarea diferitelor specii pe cale de dispariție. PETA este implicată și multe alte organizații. And there's a beautiful animal park in Belgium, for example, where I was recently. Există un parc pentru animale în Belgia, unde am fost recent. And they are also raising, species that are dying out. Și cresc specii pe cale de dispariție. And putting the animals back into nature. După care mută animalele în habitatul lor normal. They have a big program about that, and all the visitors who come and pay their entrance fees, they contribute to that also. So it's really fantastic. Toți vizitatorii care vin acolo și plătesc un bilet, practic contribuie la toată această inițiativă.
So it's really already happening. And you can see our politicians nowadays, not many of them are very good, and especially Mr. Trump was a very special example. După cum puteți observa, nu toți politicienii din ziua de azi sunt buni. Puteți observa asta și la Donald Trump. And I think he has come to be a bad example, El a reușit să fie exemplul cel rău. to make us really realize what we don't want. Pentru a ne face să realizăm cu ceea ce nu dorim. And all the people who voted for him, I think many of them are sorry about it. Și toți oamenii care au votat pentru el, cred că acum le pare rău. But it's just to make us conscious of what we really want. Dar asta se întâmplă doar pentru a ne face conștienți de ceea ce ne dorim cu adevărat. Do we really want a world where all the money is in the hands of a few people? Ne dorim o lume în care banii sunt strânși, sunt în mâinile a câtorva oameni And who are, and not worrying about those who are dying of hunger? și care pur și simplu nu își pun întrebări și nu interesează de oamenii care mor de foame. And also the refugee program is an interesting thing. Și totodată programul pentru refugiați este un lucru. It is here to show us that we all can live together. Se întâmplă acest program pentru a ne demonstra că putem cu toții să trăim împreună. And it's not about that the refugees that go into one country, it's such a small percentage. Acest grup de refugiați reprezintă un procent foarte mic In of that country's population. în acele țări unde ajung să trăiască. And we could easily integrate them. There's no problem at all. Și am putea să integrăm foarte bine. Asta nu reprezintă o problemă. And in fact, they could fill the jobs that we cannot fill sometimes. Pur și simplu ar putea ocupa slujbele pe care noi nu le ocupăm în mod normal. But people have so much fear that their jobs are taken away, they're going back to the good old times, as they say. Dar oamenii au această frică, consideră că locurile lor de muncă vor fi ocupate și pur și simplu se întorc în trecut. And they are choosing dictators to govern them. Și aleg dictatori care să-i guverneze. And now they realize that this doesn't work anymore. You cannot go backwards. Și după realizează că de fapt nu te poți întoarce în trecut, nu poți avea din nou aceeași formă de guvernare pe care ai avut-o și altă dată. It's about the future. Este vorba despre viitor. And it's about living in the present moment and see what doesn't work. Și este vorba de a trăi în prezent și de a vedea exact ceea ce nu funcționează. And finding solutions for that. Și să găsești soluții pentru asta. And all of us who are working in the shade, who are not in the media, Și toți dintre noi care lucrează în umbră și care nu sunt în media, are creating this new golden age. creează această epocă de aur. And I'm sure we are already the critical mass. Și cred că suntem cu toții de acord că facem asta. It may not be in numbers, but since we have a different consciousness that makes us vibrate higher, Nu contează dacă suntem numeroși, dar contează să facem această vibrație înaltă, să creăm această vibrație înaltă. we can carry the ones who are not awoken yet, Îi putem influența pe cei care încă nu s-au trezit and we can bring them to this new consciousness. și pur și simplu putem să îi aducem să înțeleagă această conștiință, să integreze și în această conștiință. And I remember those times when in these New Age circles it was said, all of you who are the good ones who meditate and do all the things for the best, you will be taken on a cloud and to another planet where all is very well. Oh my God. Îmi aduc aminte de acele grupuri New Age unde se vehicula că da, toți cei care sunteți prezenți aici sunteți cei buni, voi veți fi luați cu toții pe un nor și duși în sfere înalte, veți fi salvați. And that was never a choice for me.
Asta nu a fost niciodată o alegere pentru mine. I really wanted to get everyone together to create this new world here and now. Eu mi-am dorit să-i fac și pe toți să participe la asta și să creăm această epocă de aur. And Jasmine has also been talking about it. She said that the higher consciousness cities are already floating on top of the actual cities. Și Jasmine Kim mi-a vorbit despre asta. De fapt, există aceste orașe care planează deasupra orașelor. And once the level of consciousness of these populations in these cities is high enough, Și atunci când conștiința oamenilor care trăiesc în aceste orașe este suficient de mare, de ridicată, it will just come down and be there. pur și simplu vor coborî și vor fi acolo, vor exista. And I remember she went to Amsterdam many times in her earlier years. La începuturile Jasmine Hill mergea foarte des în Amsterdam. And she said, I have to stop teaching there now because they have reached that level. Ok, ar trebui să oprească din mâncare pentru că au atins deja acea conștiință. So also this is what's happening, and when we're talking about the New Jerusalem, you know, that also it's already hovering on top of the old Jerusalem. Da, vorbim și despre acest nou Ierusalim care practic va acoperi în curând vechiul Ierusalim. And also it has been said for a long time, once there is peace in the Middle East, there will be peace in the world. Și se spune adesea că dacă va fi pace în Orientul Mijlociu, atunci va fi pace peste tot. And also there's fantastic movements in that area, especially of the women. Sunt mișcări fantastice în zona respectivă, mai ales mișcările femeilor. They do those peace marches together. Fac acele marșuri ale păcii împreună. And they create villages together Și creează orașe împreună, where everybody is living for the highest best of all. unde fiecare trăiește pentru cel mai bun interes al tuturor. And it's happening all over the world. Și se întâmplă peste tot în lumea asta. And even if some people are still thinking of war, and there's Syria also, there are still some spots where it's really hard, but we will just be able, by continuing who we are and continuing our work every day, Chiar dacă sunt aceste puncte pe planetă, cum ar fi Siria, unde oamenii încă se gândesc la război, dacă noi, ceilalți, vom continua această cultivare a acestei energii bune, the flip can change, you know, the shape shifting can take place. pur și simplu schimbarea asta, schimbarea formei poate avea loc. And it's really important for every one of us Este foarte important ca fiecare dintre noi to bring our consciousness to the whole world. să aducem conștiința noastră în întreaga lume. And work every day to increase our own consciousness. Și să lucrăm în fiecare zi pentru a ne ridica conștiința. And once the critical mass, you know, is reached, and it won't take very long anymore, După ce punctul critic va fi atins, nu va mai dura mult. and I'm really optimistic about all that. Și eu sunt foarte optimistă cu privire la aceste lucruri. At the same time, I also see that every one of us is challenged at the moment. Fiecare dintre noi are provocările lui în momentul de față. Because we each have still challenges to, you know, and it's only there to make us grow. Pur și simplu, fiecare dintre noi are provocări, dar aceste provocări contribuie la creșterea noastră. And before we could always say, oh yes, I will deal with that later. Putem spune că da, o să mă ocup de asta mai târziu. But now, it's now. Dar acum este acum. And you get it as long as you don't act, it comes back to you and worse and worse. Și dacă nu acționezi acum, se va întoarce la tine din ce în ce mai tare și mai rău. Until you find your solution for it. Până
până vei găsi o soluție pentru acea problemă. as for each one of us personally and for the world. Pentru fiecare dintre noi personal și pentru întreaga lume. So it's a new time's coming, Așa că se apropie timpul noi. and it is really important for us all to be conscious. Este foarte important ca fiecare dintre noi să fie conștient de asta. And it's not only hoping for the new world, or may it come, or wishful thinking, Nu doar să sperăm că acest timp va veni și să avem doar dorințe că da, se va întâmpla. it's about incorporating that. Trebuie să incorporăm de fapt toate astea. It's being the love, Trebuie să fim iubire, being the peace, să fim pace, being the joy. să fim bucurie. And if you have comments to that or questions about it, up to you now. Și acum întrebări. Bertrand? By celebrating that it's already there. Yeah, it is. In our own self, that's the only reality of peace and harmony in all that. Yeah, it's about celebration also, and also even pretending that it's already there for those who don't believe in it yet, because it is about doing something and really working for the highest best, and then it's coming. Da, este vorba și despre a celebra deja aceste lucruri ca și cum deja sunt aici, dar și să lucrăm pentru asta. Even if we're not perfect yet, we're doing our best, and that's enough for that also. And I know so many people who always think, oh no, I'm not good enough yet, and I have to wait, I have to learn more and all that, and they never start their job. And it is about putting into practice what we know now. Chiar dacă nu suntem perfecți, And even if it's not perfect, it doesn't matter. chiar dacă nu suntem perfecți, Just nu go for it. Go for your dreams. Realize your dreams. pur și simplu urmăriți-vă visurile, acționați. And also I have my little booklet again, which you already heard the other day. And what it says today is really helping us each individually. Be not bowed down by self-concern. Nu fi preocupat de propria ta persoană, So that you miss all the wonders in life. ca să pierzi toate minunățile lumii. Dwell on all the beauty and wonders in life. Bucură-te de toate minunățile din lume. Go about with your eyes wide open Mergi cu ochii larg deschiși and appreciate the beauty around you. și apreciază frumusețea din jurul tău. Take one day at a time Ia fiecare zi pe rând and appreciate that day to the full. și apreciază ziua respectivă. Let every moment be filled with love and thanksgiving. Lasă fiecare moment să fie umplut de iubire și de recunoștință. When anything comes up that is inharmonious, Când vine ceva care este în dizarmonie, look around quickly uită-te în jur repede and see how it can be exchanged for something which is harmonious. și vezi cum poate fi schimbat acel lucru în ceva armonios. Do it quickly, because negative and detrimental thoughts can grow as fast as weeds in a garden. Fă repede acest lucru pentru că genul ăsta de can you repeat? Yes. Do it quickly, because negative and detrimental thoughts can grow as fast as weeds in a garden. Gândurile negative pot crește foarte repede, așa cum cresc buruienile într-o grădină. And choke all beautiful and delicate plants Și cultivă și sufoc aceste plante delicate și suave, if they are allowed to take control. dacă le este permis să țină controlul, să preia controlul. Learn to control your thoughts Învață să-ți controlezi gândurile, so they are only ones of beauty, harmony and love.
Pentru ca ele să devină doar gânduri de iubire, armonie și pace. Once your positive thoughts have been well established, După ce gândurile tale au fost foarte bine stabilite, you will automatically look for the very best in every situation. vom căuta automat lucrul cel mai bun dintr-o anumită situație. Only then can you relax. Doar atunci te poți relaxa. Let go and enter the joy and freedom of the Spirit. Eliberează-te și Let go and enter the joy and freedom of Spirit. Lasă să pătrundă în tine bucuria și libertatea spiritului. lasă să pătrundă în tine bucuria și libertatea. So it's really up to us, every one of us, Așa că depinde de absolut fiecare dintre noi to keep the vision of the world we want to create. să păstrăm și să avem viziunea lumii pe care vrem să o păstrăm și să o avem. And not go into what the media tell us, Și să nu fim atenți la ceea ce ne spune media, because there are so many people already buying stuff, you know, like that you can keep a long time, sugar and flour and all these things. pentru că foarte multă lume a început deja să cumpere aceste produse care pot fi păstrate mult timp, cum ar fi făina, zahărul, And building safe spaces where they can stay. și să creeze aceste spații safe, spații sigure unde pot să trăiască. But it is not about that. Dar nu este deloc vorba despre asta. It is really about creating the new. Este vorba de a crea noul. And I'm convinced there cannot be war anymore. Și sunt convinsă că nu vor mai exista războaie. We are far too many to support peace and love and joy and light. Suntem prea mulți suntem prea mulți dintre noi care susțin iubirea, pacea, bucuria, lumina. So let us all be an example Haideți să fim cu toți un exemplu and do our best. și să facem cel mai bine. And that is completely enough. Și este absolut suficient. We cannot individually change the world, Individual nu putem schimba lumea, but we can do it all together. dar putem face asta împreună. Any comments? Comments and contributions? Or telling us about a beautiful project? Come here and say it. Some of us are for the first time on the festival, so we don't know nothing about you. So please tell us about you something and about your Berthelian experience. Yeah, please. I already did yesterday. You were not there. We came. Yeah, but you can get all the conferences, you know, on the Yes, net, yes, on yes. the Okay, internet, thank so you. so you Yes. can listen to it Thank then. you. Este prezentarea. Este o prezentare cu fiecare. Noi n-am fost ieri. am Este fost scris. marți. Este scris? Da, da, da. Da? Ah. Jos. Ok. Da. Yes. Yes, I would just like to say, I love what your last statement that, we are going to create a better world all together. And I ask you this, or my experience is that when I create my world in such a way, Maybe she can translate. okay, Ok. A spus că i-a plăcut foarte mult ultima parte a discursului și acum vorbește despre cum creează ea propria ei lume, viziunea ei asupra lumii. when I am able to find peace in my own heart Atunci când găsesc pace în inima mea and have my life, like I love what you say, what you were just reading about when inharmonious thoughts or
or situation come, we work immediately inside ourselves to make that harmonious. E referitor la citatul citit din acea cărticică, că atunci când ai aceste gânduri armonioase și luminoase, So it seems, and I'm sure you mean this, but I'm just elaborating. So it seems that each one, and I'm going to start with myself, create a life that is harmonious and coming from love. Stop. Deci când ai aceste gânduri frumoase în interiorul tău, pur și simplu creezi asta și în exteriorul tău. Yeah, and there is a bit of a mantra, which is appreciation, compassion, forgiveness, humility, Honesty, understanding, and courage. Ok, și e ca un fel de mantră pe care o are ea. Can you repeat only the words? It's, Oh, sure. ok. Appreciation, Apreciere, compassion, compasiune, forgiveness, iertare, humility, să fii umil, modest, understanding, înțelegător and courage. și curajos. And what that courage means is to speak up when you see something inharmonious happening that you can make a difference with. Și când spun despre curaj, vorbesc despre acel lucru în care pur și simplu tu vorbești în momentul în care ceva ți se pare armonios, astfel încât să poți să schimbi acel lucru în ceva armonios. Yeah, and to see that mantra not as ideas, but as behaviors. To behave with humility, to behave with understanding. Acea mantră înseamnă, de fapt, să te comporți în modul respectiv, să nu fie pur și simplu idei abstracte care practic nu le aplici în viața ta de zi cu zi. So I love your statement, again I'll say this, that we work together, but what I have noticed in my life Da, îmi place acest concept de a lucra împreună, dar ceea ce am observat eu în viața mea is that unless I am harmonious Am observat already că dacă inside myself, eu nu sunt deja armonioasă în interiorul meu and begin to work with others who also are not harmonious yet, și să lucrez cu ceilalți care nu sunt încă armonioși, then all our wonderful intentions cu toții au intenții foarte frumoase, În ciuda often, intențiilor. often fall apart. da, în ciuda intențiilor bune, de fapt nimic nu se... Totul se destramă, nimic nu se concretizează. So I am sure that's what you mean. yes, I mentioned before that I think it is important to incarnate what we say and do, and really be an example of that, and then we are credible. Trebuie să fim un exemplu pentru a fi credibili. Nu putem doar să vorbim despre asta fără a pune în practică acele lucruri. It's not about praying for peace or that thing. It's really doing it and being it ourselves. And if we speak from that point, then we are absolutely credible. Nu trebuie doar să vorbim despre iubire sau despre toate lucrurile astea, ci pentru a fi credibil trebuie să le aplicăm în viața noastră. And the more of us we are that way, the faster it goes. Cu cât suntem mai mulți așa și gândim în felul acesta, cu atâta se întâmplă mai repede lucrurile.
Any more comments or questions? Okay, thank You you. want to ask something? Yeah, there's one person. One person. Okay, I will tell you personally. No, you can tell me. Come on. Yeah, say that. You want to come You want and take the... microphone? E o să-i transmiți e păcat că în România nu se uită doar 5% din populație la media. She says that here in Romania there are not only 5% nu se uită. 5% of the population that looks at TV and TV shows, and there are only 5% that doesn't. Yeah. A little bit. Yeah. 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 She says that here in Romania it's not 5% who listens to the media, but 95%. But it's all a process, you know, and and each country is where they are, and we just have to go along with whatever, and still not be despaired by that. Yes. And know that all is very well, and act as though it is already happening. You know, if you complain, oh, they're not enough yet, and so on, you know, more and more people think about it and do things. Yes. Like in the refugee question, for example, there's so many private persons helping them and working with them and doing whatever they can to keep them in the country, and it's fabulous. And more private initiatives. Da, am revenit la subiectul de migranților, că sunt foarte multe persoane care ajută acești migranți, sunt persoane fizice, să le numim, nu entități, organizații care îi ajută, și mesajul e același, să acționăm fiecare dintre noi. And even sometimes television has good programs. Uneori chiar și televizorul media are programe bune. Sometimes. Doar uneori. După Revoluție, la cursurile de metafizică, circulă un banc bun. Am scăpat de comuniști, dar am luat de ziariști. There was this joke after communism in Romania that says we just got rid of communists, but the journalist came. Yes. Yeah, I also wanted to add about what you said about the media. I was really laughing because you said that they put it in a completely different context. But I experienced, I was really surprised about the media in the last time, because I experienced that we are all humans, and I experienced openness for new topics. Like I was interviewing last time about another topic, and they made it very beautiful, and I was really surprised that they are so open. And I read from the same newspapers who interviewed me about pranic nourishment, and I was so surprised, thinking, what they are writing about pranic nourishment in our local newspapers. And they interviewed a pranic girl, she's living in Germany, and it was a very good article. Yeah, there are better. So I see this openness And everywhere now. yeah. People can talk You about should. this. I will translate, yeah. Ea vorbește despre faptul că media are și părți bune, au început să devină și ei doritori de noutate și să transpună acea noutate corect. A spus că a citit într-un ziar local din Germania despre o fată care se hrănește cu prana, despre această hrănire cu lumină, și s-a părut minunat acest lucru, că poți găsi într-un ziar local un articol atât de bine scris. Yes, and there are also some newspapers, like the Intelligence Optimist. It's an American one, and the what is
call the other one. There's one in England also. There are some journalists who are reporting good news also, and it's good to know that. There is in Romania tu TVR2. Mm-hmm. Aveau la știri 2 minute sau ceva, știri pozitive. He says that in Romania there's this channel TVR2 and there was only 2 minutes of I don't know. But it's still something. It was special. It was something. Somebody, a journalist doing only this. Yeah. Yes, I also find even in publicity, they're talking a lot about Zen fashion or in all in all domains you find things that they are picking up on, and it really is changing. Can I add something? Yeah. According to the experience of life that I have been through, I could say that now the easiest way to do so is by just accepting that you are being created. We have been created like pure love, and so we are pure love. There is nothing to do to be pure love. It's just to smile to you as you really are already, and then see in everything that is that pure love in action. We are masters into that. We have been helping a lot of different star systems to ascend and vibrate into higher states. It's not something new, it's something that we know a lot. And it's just us that are opening the key by accepting who we already are. Because what you are searching for is who you already are. So She has to now we have translate. access to a really easy way to recognize the perfect divine movement or dynamic or intelligence. Can you tell this in Romanian? Sure, in Da, mesajele sunt foarte frumos, că suntem iubire pură în momentul în care trebuie, nu știu, să căutăm doar cheia de acces la această stare din care suntem cu toții construiți. Iubirea pură este și în interiorul nostru, iubirea pură exprimăm, suntem înconjurați practic de această iubire universală. It was shorter, but the essence I got it. Yeah. And there's lots of young people nowadays who are already in this consciousness. And even the children very often tell their parents, I don't want to eat animals anymore. Or some of them even say, I don't want to eat anything anymore. Bine, sunt copii, noua generație, care deja refuză să mănânce animale sau refuză să mănânce, să consume hrană solidă. And also there's this beautiful 17-year-old girl in Switzerland. 17? Yes. Okay. Această fată de 17 ani din Elveția. And she is really connected to the cosmos. She speaks to the masters and she is fully awake. Este foarte conectată la univers și vorbește cu diferiți maestri. And she went to school only the obligatory time in Switzerland. Și a mers la școală numai obligată, pentru că era obligatoriu practic să facă. And she left school at 17 and she is creating a new school for the new children now. Și a plecat din școală la 17 ani și practic acum construiește ea. In Switzerland, in the German part of Switzerland. În partea germană a Elveției. Yeah, and they have created an association and she couldn't be the president because she is too young. Au creat această asociație unde Christina Drei, D-R-E-I. And she writes books, and her mother helps her writing them. And she does talks a lot, and her books will be translated into other languages, and she's really coming out now. Da, referitor nu a putut să fie președintele acelei asociații pentru că avea doar 17 ani și ea scrie cărți, publică diferite articole și mama ei o sprijină în tot acest demers. And there's more and more of these children coming now. Și sunt din ce în ce mai mulți copii de felul ăsta.
And they know that they have come to spread love. Știu că au venit aici pentru a împărtăși iubirea. Okay. Any more? Okay, thank you. Thank you.